O poveste bună bate o explicație perfectă, pentru că oamenii își amintesc deciziile și rezultatele, nu detaliile. Astăzi facem storytelling riguros în 4 pași standard. Context, conflict, decizie și rezultat. Regula este simplă. Un pas este o singură propoziție. Deci 4 propoziții. Atât avem azi. Începem cu context. Unde eram și care era situația? O propoziție. Ajungem la conflict. Ce era greu sau riscant? O propoziție. Ajungem la partea de decizie. Ce ai ales concret să faci? O propoziție. Și la final, rezultatul. Ce s-a schimbat? Măsurabil? Bineînțeles, o propoziție. Uite un exemplu complet în 20 de secunde. Aveam o întâlnire importantă cu un client. Eram în întârziere și tensiunea era mare. Am ales să încep cu o frază caldă și apoi 3 puncte clare. Rezultatul, discuția s-a calmat și am stabilit pașii. Acum măsurarea standard de la 1 la 5. Începem cu claritatea. Am avut exact 4 propoziții. Trecem la specific. Decizia a fost concretă, nu doar generală. Mergem la rezultat. Am spus ce s-a schimbat, nu doar ceea ce a fost bine. Și ajungem la timp. Am fost în 15-20 de secunde pe acolo. Nu te judeci, doar măsori. Etică pe scurt. O poveste bună nu înseamnă să influențezi. Înseamnă să ai structură pentru adevăr, într-un mod util și ușor de urmărit. Exercițiul tău. Alege o victorie mică din ultima săptămână. Spune-o în 4 propoziții. După modelul de mai devreme. Începem. Avem. Problema era. Am decis. Și rezultatul a fost. Repetă o dată mai scurt. Mai clar. 4 propoziții. Provocarea ta de azi. Spune o poveste scurtă, nu o prezentare lungă și notează cele 4 scoruri. Claritate, specific, rezultat și timp. Salvează acest video pentru mai târziu.